Începe cu o întrebare destul de generală. Ce se scrie în vreme de pandemie? Multe genuri literare și-au avut rădăcinile în crize sociale sau schimbări semnificative sociale. De pildă, literatura gotică britanică a fost un fel de răspuns protestant la Revoluția franceză. Romanul polițist detectivistic și are originea în Marea Depresiune din anii 30. Cam toate crizele sociale care generează un anumit tip, generează genuri literare proprii. O să râdeți, să scrie literatură. În general, scritorii străini, căci de ei mă ocup eu, în această perioadă au scris fie memorii, pur și simplu un fel de jurnale ale perioadei respective, fie au scris romane, au scris literatură. Am chiar un exemplu la îndemână. Am publicat de curând cartea lui Isabel Allende, o carte de memorialistică, Ce vrem noi, femeile, despre dragostea nerăbdătoare, viața lungă și ursitoarele bune. Ea a scris această carte în timpul lockdown-ului, crește în California, în timpul izolării. A scris-o foarte repede, a scris-o în 3 săptămâni, în aprilie. Și iată că am fost primii din lume care am publicat-o. Am publicat-o deodată cu ediția în limba spaniolă. Este o carte despre copilăria, tinerețea ei, ce înseamnă pentru ea să fie femeie, despre femeile pe care le-a admirat și le admiră, de la mama ei, la fica ei care a murit de porfirie, până la agenta ei literară, Carmen Balcells, o femeie extraordinară din Catalunia, care a murit și ea de curând, la scriitoarele pe care le admiră extraordinar, Virginia Woolf, în primul rând, la femeile care suferă, au suferit și suferă de foame, de frig, imigrante și așa mai departe. Este o carte scrisă cu mult umor, umorul caracteristic al lui Isabel Allende, o carte cu multă înțelepciune, o carte care ne vorbește despre lumea de astăzi, ne vorbește despre noi, o carte în care ne dăm seama că a fi femeie e un lucru important în zilele noastre, o emancipare a femeii cum nu a fost niciodată până acum, și că e posibil să te îndrăgostești la 70-80 de ani, așa cum te-ai îndrăgostit la 18, la 20, la 30. Alte exemple, de exemplu, Maia Lunde, autoarea acestei distopii superbe, Istoria apelor, al doilea volum din tetralogia ei, primul a fost Istoria albinelor. Autoarea acestui roman, pe care l-am publicat de asemenea de curând, a scris un jurnal zi de zi al confinării, al izolării. Apoi, mari scriitori cu care am vorbit, cum ar fi Evgeni Vodolaschi, a stat în dacia lui, a mers în pădure, a stat izolat și a avut liniștea, spunea el, și fericirea să scrie fără să mai trebuiască să plece la diferite festivaluri literare. Niciodată, spune el, nu are tăria să refuze când e rugat foarte tare, și am văzut că în România a venit la fiecare carte, la cele 4 cărți, a venit într-un an și de 2 ori să le lanseze și să se întâlnească cu cititorii. A avut liniștea și a scris un nou roman care va apărea în curând în Rusia. Se numește Istoria unei insule, este în curs de traducere,
doamna Liciu creează tezorul la el și îl vom avea în primăvara viitoare. O altă scriitoare care e binecunoscută cititorilor români, Ghiuzel Iachina, și ea spunea la fel că a avut liniștea și izolarea să poată să scrie un nou roman, Trenul spre Samarcand, care va fi publicat la începutul anului viitor în Rusia și va apărea în colecția Raftul Denisei în toamna viitoare. Deci, reacțiile sunt diferite. Pentru mulți scriitori, această perioadă a fost o oportunitate de a sta izolat și de a scrie. Pentru alții, poate a fost mult mai greu, așa cum au declarat foarte mulți, mai ales scriitorii americani și scriitorii englezi, că nu au putut să scrie deloc, că a fost o perioadă de frică și panică, că această izolare și această desocializare le-a produs stări psihice care nu le-au mai avut până acum, i-au făcut să cadă în melancolie și depresie. Ce s-a citit în anul acesta, în 2020? De pildă, eu țin minte în lunile martie-aprilie, era mult mai interesat de cărți de consum, de romane polițiste, de fantasy, adică vreau să ies puțin din actualitatea imediată. Cititorii humanitas fiction, ce au cumpărat în așa de-a lungul anului? Au cumpărat ceea ce le-am oferit și vreau să vă spun că am făcut în martie, când a început pandemia la noi, am făcut o selecție drastică, adică am vrut să public cărți valoroase și de mare succes la public. Pentru că nu știam ce se va întâmpla, nu știam cum va reacționa publicul cititor odată cu închiderea librăriilor fizice, și atunci am ales titluri cu mare potențial de bestseller. Și, într-adevăr, cărțile au fost vândute în tiraje impresionante, mai ales dacă ținem cont că librăriile fizice nu erau, mall-urile erau închise acolo, de asemenea sunt multe librării importante, că la început a fost o perioadă de dezorientare și nu funcționau întâlnirile virtuale, întâlnirile pe Zoom sau pe alte platforme, discuții înflăcărate despre cărți, că nu se mutase viața literară în virtual. Virtualul n-ajunsese încă la început să locuiască realul. Asta s-a întâmplat pe parcurs, s-a întâmplat începând din mai și iată că ne-am obișnuit să ne vedem așa cum ne vedem și noi acum în virtual, să ne vedem pe platforme, să stăm acasă, comod și nici de cum să avem acel contact cald și acea privire ochi în ochi, care contează foarte mult. Contează și pentru un astfel de interviu pe care îl facem noi acum și mai ales contează în momentul în care ai o lansare de carte, o lansare cu mulți participanți, o lansare cu autografe, o lansare cu întrebări din public, apoi au lipsit târgurile de carte, atât de importante, care, mă rog, ofereau, dincolo de întâlnirile cu scriitorii preferați, ofereau, dincolo de socializarea care se produce întotdeauna la astfel de târguri de carte, discounturi importante, iar oamenii plecau cu maldere de cărți pe care le țineau ca pe niște comori. Și chiar așa sunt cărțile, niște comori. Nu mai avem bucuria asta în momentul de față. Să sperăm că se va reveni la normal. Am pornit de la faptul ce s-a vândut,
s-au vândut scritorii deja impuși în România. Am un top al vânzărilor din 2020 pe care l-am primit de la distribuție, de la directorul de distribuție Ionuț Strupina. Și în acest top observ că cea mai vândută carte a rămas a anului, Tatuatorul de la Auschwitz, publicată anul trecut, care s-a vândut într-un tiraj impresionant. În cadrul acestui an s-a vândut în peste 27.000 de exemplare. E o cifră importantă. Apoi, pe locul 2 în acest top, și mă bucur că e așa, e o carte publicată anul ăsta, chiar în timpul pandemiei. Am publicat-o la începutul lui mai. Este vorba despre romanul lui Ghiuzel Iachina, Copiii de pe Volga, și acesta a atins 20.000 de exemplare vândute. Vedeți, autorii care sunt așteptați cu noi romane de către cititori vând foarte bine, deși s-a vândut numai online, nu? Până în iunie, când s-au redeschis librările fizice și s-au redeschis mall-urile și bine, cu toate restricțiile, că nu se putea intra în librărie, să existe mai mult de 10 persoane, cu distanțarea socială și așa mai departe. Apoi, cărți care s-au vândut foarte bine, Călătoria Cilcăi, care este pandantul la Tatuatorul de la Auschwitz de Heather Morris, O lungă petală de mare, romanul pe care l-am publicat în februarie trecut a lui Isabel Allende, apoi Felix și zborul invizibil, acesta este Erich Emanuel Schmidt, celălalt roman al lui pe care l-am publicat în iulie, Doamna Filinska și Secretul lui Chopin, Istoria albinelor, de care am vorbit deja, un roman al unei scriitoare din India, care este nepoata lui Maitrey, din romanul cu același titlu al lui Mircea Eliade, Toate viețile pe care nu le-am trăit, de Anuradha Roy, roman pe care l-am reeditat de curând. Printre cărțile pe care le-am publicat de la toamna asta și la începutul iernii, trebuie să dau credit, dincolo de volumul de memorii al lui Isabel Allende, trebuie să dau credit cărților care, într-un fel, zic eu, ar avea legătură cu pandemia. De ce? Pentru că e vorba de recluziune. Un roman extraordinar al scriitorului algerian Boalem Sansal, este al treilea roman pe care îl public, Trenul de Erlingen sau Metamorfoza lui Dumnezeu. O fabulă profetică, dacă vreți, o distopie virulentă la adresa proliferării extremismului religios și mai ales în zonele fragile ale societății, căci pornește de la un eveniment care s-a întâmplat în Franța, de la Bataclan, și ajunge să ne vorbească despre o societate, despre lumea unui orășel de munte german, care devine izolat și în care o forță exterioară pune stăpânire pe el, oamenii vrând să plece și ne mai veni niciun tren să-i salveze. Asta ar fi una dintre temele majore ale acestui roman extraordinar, care ne vorbește și despre Sati, vorbește și despre Kafka. De fapt, un tablou alegoric
al supunerii și al așteptării. Un roman care, în care atmosfera seamăna foarte mult cu cea pe care o trăiam noi în timpul recluziunii. Străzile goale, toate magazinele închise, nu zărea niciun om și așa mai departe. Apoi, un alt roman care zic eu că reverberează cu istoria contemporană este un bestseller internațional, Casa Germană, al scriitoarei germane, scriitoare germană și mare om de televiziune, mai e de televiziune sau cum se spune, Annette Hess. Ea a revoluționat televiziunea germană prin reportajele sale. Și iată primul ei roman, Deutsche Haus, este Casa Germană, un roman care aduce în prim plan primul proces Auschwitz, care a avut loc în 1963 la Frankfurt. Procesul acesta privit prin lentila unei tinere translatoare, care traduce din poloneză declarațiile martorilor supraviețuitori ai Auschwitz-ului. O carte care vorbește despre vina unui popor, care vorbește despre ascunderea vinei, care vorbește despre generația și generațiile care nu au vrut să se știe nimic despre război, așa s-a întâmplat și Rusia, spre exemplu, Uniunea Sovietică, este aceeași generație, dar fata este mult mai conștientizată în Germania, fata vinei, și o nouă generație care vine, e generația anilor 60-70, care vrea să știe totul și care vrea să ia asupra ei vina părinților și bunicilor. Foarte interesant romanul, de fapt este tradus în peste 30 de țări, peste tot a fost pe lista de bestselleruri și a suscitat discuții aprinse. Am văzut că și la noi s-au scris multe cronici și asta e un lucru bun, că se discută despre așa ceva. Apoi, dacă tot suntem la istorie, aș aminti un roman pe care l-am publicat foarte recent. Este vorba despre cazul doctorului Kukoczki, al marei scriitoare ruse, Ludmila Uitskaya. Este un roman mai vechi al ei. Este primul mare roman încununat cu multe premii. În Rusia a luat Booker-ul rusesc. În Franța, în Italia, de asemenea, a luat premii. Este un roman în care parcurgem peste 50 de ani de istorie, de la Stalin din anii 30 până spre Perestroika. Este o jumătate de secol, peste o jumătate de secol, care presărat cu multe evenimente importante, istoria mare, istoria mică. E un maestru al îmbinării acestor două istorii, Ludmila Ulitskaya, și acesta este background-ul în care evoluează familia doctorului Kukoczki. Doctorul Kukoczki, un ginecolog cu o mare tradiție în familia sa de doctori ginecologi, cel care încearcă să opună regimului și încearcă să facă ceva împotriva legii pe care o dă Stalin. Ne sună foarte cunoscut lucrul ăsta, nu? Am trăit-o, cei care au vârsta mea și au mai înaintat în vârstă decât mine. Am trăit legea interzicerii avorturilor în timpul lui Ceaușescu și asta se întâmplă în prim plan și în timpul lui Stalin, lucru pe care vrea să-l schimbe doctorul Kukoczki.
pentru că își dă seama câte femei mor și câți copii mor din această cauză și mai ales pentru faptul că ajung să-și facă curetaj în diferite forme și fac septicemie. E un roman care urmărește mai multe personaje, îl urmărește pe acest doctor extraordinar care are un dar de a vedea în trupul omenesc o vedere radiologică și care simte imediat unde sunt bubele, hibele, unde există boala în corpul pacienților. Este un personaj complex, un personaj care vrea să ajunge să-și sacrifice iubirea pentru propria soție și familie, în favoarea meseriei, în favoarea profesiunii sale. Și el pune, fără să-și dea seama, în familia sa, în mișcare, o spirală tragică. Și în momentul în care se declanșează această spirală, toată familia se distrează și încep să se întâmple lucruri nefaste în familie. La un moment dat, romanul ajunge să aibă și accente de realism magic, mai ales în jurnalul suprarealist, spune, al soției doctorului Elena. Este primul mare roman ca dimensiuni și ca valoare, desigur, al Ludmilei Ulitskaya. Un roman plin de pasiune, cu personaje foarte vii, în care realismul precis, care ea este maestră, cum am spus înainte, se îmbină cu incursiuni metafizice, cu incursiuni suprarealiste, cu elemente de realism magic. E romanul tradus de cea care a tradus cele mai multe operele Ludmilei Ulitskaya în limba română, Gabriela Russo. Tot în această perioadă am publicat un roman care e semnat de ultra-inteligenta scriitoare britanică Jeanette Winterson și care se numește Frankie's Diary. Romanul are două povești paralele. În primul rând este povestea din 1816 de pe malul lacului Geneva, povestea creării monstrului Frankenstein de către Mary Shelley, care se află acolo într-o călătorie cu Byron, cu sora ei vitregă, amanta lui Byron, cu soțul ei, poetul Shelley, cu un doctor care va deveni și el scriitor și din cauza ploii, a zilelor întunecoase și încorite, cum sunt acum la noi, se hotărăsc să scrie câte un roman. Mary Shelley a dat acest prototip al inteligenței artificiale, care este Frankenstein. Și de aici pornește romanul Frankenstein, pentru că a doua poveste care se intersectează cu prima este o poveste despre transumanism, despre unde ne poate duce inteligența artificială. Este o poveste în care creatorul scapă din mână propria creație. Să știți că eu citesc multe romane pentru mine și în același timp pentru editură. Dar aș vrea să vă spun că făcusem anul trecut un contract
pentru un volum care nu am avut cum să-l citesc înainte în niciun fel, pentru că am un acces foarte, foarte redus la limba italiană. Și în limba română, piesele care se află în acest volum nu erau traduse. Și este vorba despre volumul lui Italo Svevo. Acesta este ultima apariție din anul 2020 în colecția Raffaele. Viitorul amintirilor, proza scurtă a lui Italo Svevo. Titlul este titlul una dintre cele mai frumoase povestiri din volum și l-am citit cu mare drag. M-a impresionat faptul că Italo Svevo, cel pe care îl știam destul de puțin, cu conștiința lui Zeno, nu o viață, a fost un mare modernist și s-a spus că a fost precursor al lui Joyce, precursor al lui Marcel Proust. L-a folosit toate aceste procedee, a murit destul de repede, la sfârșitul anilor 20. Și în povestirile lui, asta se vede cu sosință, era în același timp un vizionar. Multe lucruri descoperite științifice ulterioare își găsesc un sâmbure aici. Un volum care m-a impresionat foarte mult și am citit un volum englezesc în care este inclusă și corespondența dintre Joyce și Italo Svevo. Ei au fost foarte buni prieteni. Joyce, ajungând la Trieste și fiind profesor de engleză, i-a dat lecții de engleză tânărului Italo Svevo și în felul ăsta s-au prietenit foarte tare și tot Joyce l-a ajutat să îi fie tradus romanul lui Conștiința lui Zeno în franceză și în alte limbi. De asemenea, se știe în fapt notoriu că Italo Svevo a fost unul dintre prototipuri, se poate spune prototipul principal al personajului Leopold Bloom din Ulise a lui James Joyce. Asta a fost o descoperire care m-a bucurat. Povestirile lui Italo Svevo și iată tot în raftul de mi vin, căci a apărut pe curând de câteva zile acest volum în traducerea excelentă a lui Taiwan. Thank you.